Hei, Muca! Dacă vine un străin la tine și îți spune îți dau un iPhone dacă vii cu mine, tu ce-i răspunzi? Wow! Mulțumesc, domnule străin! Sigur că vin cu dumneavoastră. Unde vreți să mergem? Poftim, nu acceptăm, ce ți-am spus, nu acceptăm cadouri de la străini. Nu? Păi atunci cum primim cadouri de la Moș Crăciun? Păi moșul... Nu mai contează. Dacă vine un străin la tine și te întreabă vrei banii ăștia, tu ce spui? Câți bani? Oh, nu contează, Muca. Ți-am spus, nu luăm bani de la străini. Cum adică nu luăm bani de la străini? Ce zici de zâna măseluță? Ea mereu îmi dă bani. Bine, Muca. Dacă vine un străin la tine și spune uite, îți dau niște bomboane, tu ce faci? Ador bomboanele! Nu e, Muca, nu accepti bomboane de la străini. Păi, de Halloween primesc o grămadă de bomboane de la străini. Păi de Halloween este diferit, pentru că sunt eu cu tatăl tău, cu tine la colindat. Ok, dacă un străin îți spune haide, urcă în mașina mea, te voi duce la Disneyland, tu ce-i răspunzi? Știu. Ai locuri în plus pentru mama și tatăl meu?